O lume nebună pe care unii aleg să o abandoneze pentru că nu se mai regăsesc în ea. Britanicul Sean Ellis s-a retras printre animale și a devenit doică pentru puii de lup. De ani de zile trăiește cu o haită, doarme ca un lup, se hrănește ca un lup și le vorbește animalelor pe limba lor. Își duce viața pe muchie de cuțit, conștient că un gest greșit sau nerespectarea rangului în haită îi pot aduce moartea. Însă de oameni, spune el, nu mai are nevoie. Ei putea spune omul lup, pentru că om parcă nu mai vrea să fie, dar lup nu va fi niciodată. Undeva în trecutul lui s-a produs ruptura de destinul obișnuit pe care l-ar fi putut avea și a ales o viață guvernată de instincte primare și de pericole nebănuite. The daily dealing with a wolf pack, one of the hardest things to come to terms with is your emotions, because you enter a world that has no emotional value whatsoever. All the emotions that we have as people, it becomes very difficult to enter this world and leave everything behind. Și totuși el a făcut-o, de bunăvoie și neprovocat de nimeni. A vrut pur și simplu să vadă cum e să trăiești într-o haită de lupi, să fii acceptat de aceste animale feroce care te pot ucide într-o clipită și dintr-o singură lovitură. In order to speak for a wolf, you have to live as a wolf, and I guess that was the first kind of real connection, trying to understand the animal by walking the same path, eating the same food, breathing the same air. 2 ani și jumătate a trăit într-o absolută sălbăticie, într-o pădure din America. Doar el, pustiul, prada, lupta pentru supraviețuire și lupii. And there was this one wolf in there called Zach, big, dominant male, and he couldn't accept the fact that I was asleep as a human in his enclosure. In the wolf world, you can't afford to do that. You have to kind of almost catnap, which means that you're very aware of anything that's around you, and he found this totally unacceptable. So he would run over to me, jump in the air, and land on me with all 4 feet right on my chest. All he wanted me to do was follow him around our territorial boundary and remark the areas. And this went on for possibly about a week to 2 weeks. And then one night I can remember vividly having this dream that a wolf was running towards me, and as I woke up, this wolf, Zach, was coming, ready to pounce and to jump up in the air, and he just looked at me and went, "That's it," and off he went. And from that time on, he taught me that I was aware of his movement. 30 de luni a stat sub cerul liber în preajma lupilor, le-a copiat comportamentul, a mers după ei în patrulabe, a învățat să vâneze și să ucidă cu haita, să știe locul atunci când prada trebuia împărțită. Cu timpul, animalele au învățat și ele să-l respecte și l-au lăsat să trăiască. Timp de 30 de luni, Sean Ellis n-a scos niciun cuvânt, doar a urlat, așa cum a învățat de la lupi. Se transformase în ceea ce visa. Legătura creată cu prima haită din viața lui e și azi indestructibilă. A descoperit atunci un fel de dragoste la care nu s-ar fi gândit și nu s-ar fi așteptat niciodată. We understand one another, we talk to one another, we communicate about the area, what food we're going to take, how to look after the young, how to raise them properly, where are the dangers, what do we need to avoid at this time. Și apoi, într-o zi, a decis că trebuie să se întoarcă acasă. I went down to the stream to get a wash and get a drink. And when I looked down, this long-beard, long-haired, gaunt face looking back at me was something I didn't recognize from the beginning. And I felt at that time, if I didn't leave at that point, I would have probably ended up staying there and probably dying in the wilderness. A revenit în Marea Britanie și s-a instalat în rezervația de la Combe Martin, acolo unde știa că trăiesc lupi în sălbăticie. Când a ajuns la ei, știa tot ce trebuia să știe. Cum să se poarte, cum să-i facă să-l accepte, cum să comunice cu ei. Știa mai ales cel mai important amănunt pentru supraviețuire, cum să recunoască și să respecte rangul. În lumea lupilor, el se obține din pântecul lupoaicei. Un statut pe care niciun lup nu-l încalcă și nici Sean. În haita cu care trăiește, a învățat umilința. I've never really considered myself to be worthy enough to be a leader within the group. They have a uniqueness about knowledge, about the wild that they live in. And I think because of that, it's very much evident that we don't belong, and we're certainly not able to lead their groups or their packs.
For me, a specialist role like a nanny or a diffuser, or even a numbers wolf, a mid-ranking animal, is the most that I can actually hope for. I'm quite happy to be led by them. De 20 de ani trăiește așa, împreună cu haita și după regulile ei. Și după atâta vreme, lupii îl acceptă ca pe unul de-al lor. Se bucură și îl salută exact cum o fac între ei. Each wolf has an individual area that it will come and greet. Shy coming in now, see, he's coming in. Around that area, being a high rank, that's perfectly acceptable. So there's no need to discipline her. She knows exactly where she is. But this guy here will certainly test. As you can see now, see him getting higher, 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 until you say enough, and then he'll come down. So the way that I would respond to this now, which is only just a kind of a juvenile test, really, just above. So all you need to do is let him go for it, get up higher, higher, and then he comes down to the right positions. They do the same to you? Yes, exactly the same. Yeah, if you came up against a higher ranking member and you came in too high, on many occasions they would discipline you and make you come down to that area. It's all about respect of one another's weaponry, the teeth area. Dar pentru a fi acceptat de lupi, mai întâi a trebuit să le câștige încrederea, nu în calitate de om, ci de membru al haitei. A wolf could take another wolf's life in a second by gripping around there. So by lifting the head, offering the throat, it's basically asking one another, are we trustworthy? Can I trust you in the face of adversity? And that's what they're going now. So if I wanted to show him that I'm trustworthy, it would be a turnover there and literally just hold the throat and rub the stomach. So literally he knows that I'm more than capable of defending myself, but equally I'm very trustworthy, because in that vulnerable position I could easily take his life. Își lasă viața în colții lor, deși orice gest brusc îi poate fi fatal. They're quite strong boys, I can tell you. Teamă însă nu mai are. I-a dispărut de foarte multă vreme. Yeah, I think fear for me these days has been replaced by complete respect. But every day I go in there thinking how lucky, how privileged I am to be a part of that world. To enter a place where every day begins and ends in a miracle, and never really take that for granted. Always make sure that you've got your mind set on what they require from you and what you need to give them. And I think as long as you have that, there's no need for fear. Nevoia guvernează această lume și Sean Ellis s-a găsit portița de intrare în haită, hrana. În rezervația din Com Martin, mâncarea e greu de găsit și nu e suficientă pentru cei 40 de lupi care trăiesc acolo, așa că el vânează și le aduce animalelor mâncarea. E cel mai important și mai periculos moment al zilei, cel în care trebuie să demonstreze că știe locul. 1 centimetru mai sus, o palmă mai la stânga și viața lui ar fi terminată. Fiecare dintre ei are un loc al său de apărat, care îi revine în funcție de rang. Și odată cu rangul vine și calitatea cărnii pe care o sfâșie din pradă. Tensiunea e maximă. Gas is our beta or enforcer. So the area of food that he needs is this movement area that still contains a lot of the emotion of the animal prior to being killed. It will still have different chemicals in it like adrenaline. So for him being a dominant animal and needing that force and that strength, his diet is predominantly the movement area and lots of it. Shy and the tar, being our dominant animals, have already taken out the heart, the liver, the kidneys, which are left in this animal. So they've already got the portions of food that are applicable to their rank. În scurt timp nu mai rămâne nimic din cadavrul animalului. Lupii nu au timp să-și întrerupă festinul, își protejează bucata de pradă și își dau unii altora instrucțiuni prin intermediul urechilor. But if you look very closely, the ear posture of the wolf will tell you exactly where you need to be. So if I wanted to dominate this area, then covering it is my first principle. With the wolves, they would aeroplane the ears, cover the whole thing completely. That says that nobody's entitled to come anywhere near. Iar dacă vreunul încalcă această regulă de aur, fiecare lup este pregătit să-și apere hrana cu prețul vieții. Chiar și Sean nu mănâncă în fața camerei carne crudă, însă recunoaște că trebuie să facă asta pentru a fi acceptat în haită. Astăzi însă doar mimează și își apără prada cot la cot cu ceilalți lupi, care au învățat să-l respecte pentru asta. See Natar just drifting over that side of his mind, so just give him a low rumble, very respectfully, he backs away.
Știe tot ritualul. După masă trebuie să se spele de sânge în râu, în timp ce lupii își șterg botul de o stâncă. Este semnalul pentru cei cu rang mai mic că se pot înfructa din ce a rămas. Tensiunea scade brusc și lupii redevin familie. Violența a fost trecătoare și cu un scop precis: hrana. I know to re-establish all those bonds that could have been stretched during the kill. If you look, each wolf coming over, wanting to make that friendship back up again, they know that there's no value in staying angry at one another. Aceasta a fost cea mai de preț învățătură deprinsă în cei 20 de ani de stat cu lupii. Familia e sfântă și nu ezită niciunul să omoare pentru celălalt. That loyalty to family and, more importantly, extension of family, where grandfather, grandmother figures that we refer to as nannies take that role, take that responsibility of raising the young. În viața lui însă, cea de om n-a reușit să pună lecția în aplicare. A plătit un preț scump pentru decizia de a alege sălbăticia. Family, human family, not being there for children's birthdays, the amount of birthdays I missed and Christmases I missed with family was probably the price, the ultimate price to pay. When people say, did you sacrifice one family for another? I don't believe I did. Și totuși asta a făcut. I-a înlocuit pe cei 4 copii ai săi cu lupii tineri din haită. Aleargă cu ei prin pădure, îi învață să urle și le ține loc de tată. Fără răsfăț, doar cu duritate, o lecție bună pentru sălbăticia din jur. E de-al lor acum, într-un fel pe care niciun om nu-l poate înțelege. In the beginning, where you would get cuts that would require stitching, you would either end up going to a local medical center or health center, trying to get stitched up and then come back to the wolves, only to find that they found what you'd had done to you completely unacceptable, and very gently one wolf would come over and gently undo the stitches or just pluck them out, just one by one, open up the wound, clean it thoroughly, and it would heal in a fraction of the time. Ironically, like most of the natural world, if an animal has the means to harm you, it often has the means to heal you too. Noua lui lume se atinge doar tangențial de cea din care a ieșit. Lecțiile cele mai valoroase, spune el, sunt cele deprinse în sălbăticie. I've never really seen a wolf get to the point like us where it loses control, loses the ability to remain calm. It's not in their nature. If we had that much weaponry available to us, could we brag of the same rights? I don't think we would. So, effectively, who's the monster? Is the wolf the monster or are we? N-ar mai concepe alt trai decât alături de ei. Când iese din haită, totul la el miroase încă a lup. Se comportă ca un lup, vede ca un lup, simte ca un lup. I find portions of our world necessary and portions of people necessary. It's very difficult because you've been subjected to two worlds. You've been subjected to the beauty and balance of nature, but then you come back to the curse of people, and it's almost in our nature to destroy ourselves. Așa că se întoarce întotdeauna acolo unde se simte cel mai bine, printre lupi. I-a luat 20 de ani să le înțeleagă comportamentul, reacțiile. A învățat totul pe cont propriu și în cel mai dur mod cu putință. O înfruntare rece și deseori periculoasă între el și lupi. I don't think anybody, including myself, could be naive enough to think that we could walk into any wild animal's lair or any pack of wolves and be completely accepted. They live by rules and laws that we've long since forgotten. Things like balance and trust and need for one another. That's a quick lesson that I had to learn. You're not there because they love you or because they think that they owe you something from past experience. You're there because today, at that moment, they need you. Tomorrow or in 30 minutes time, that could change completely. Dar el așa-și trăiește viața, din jumătate în jumătate de oră, de la o zi la alta. În el, toate simțurile se răscolesc și toată viața capătă un sens doar când aude chemarea lupilor. Așa își încheie fiecare zi de 20 de ani încoace, cu un mesaj pentru haita lui. Noapte bună și pe mâine!